Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Vărsător. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați la acest canal și să apreciați acest clip. Să vedem despre ce este vorba. Pentru voi, dragii mei, această lună aduce redefinirea direcției în viață, construcția viitorului și reechilibrarea interioară. Luna noiembrie aduce o restructurare a obiectivelor, a carierei și a modului în care îți exprimi unicitatea. Este o perioadă în care simți cum trecutul se desprinde de tine, iar viitorul te cheamă să-l creezi conștient, prin intenție, curaj și claritate. Este de altfel și o lună a redirecționării, în care visele tale se aliniază cu realitatea și în care afli ce formă concretă trebuie să ia libertatea ta. Marte și-a început tranzitul prin Săgetător în casa 11, care este casa Vărsătorului. Iar aici regăsim domeniul prieteniei, al comunităților, al scopurilor colective și al viitorului personal. Marte aduce energie, inițiativă și dorință, să îți afirmi viziunea într-un grup sau într-un proiect comun. Poți prelua conducerea într-un context social sau poți simți nevoia să te desprinzi de colective care nu mai rezonează cu idealurile tale. Această poziție aprinde dorința de a contribui activ la o cauză, dar și de a atrage oameni dinamici, curajoși și vizionari. Marte te îndeamnă să acționezi în direcția visurilor tale, dar cu discernământ, pentru că nu toate luptele merită purtate. Am avut o lună plină în Taur pe casa a patra, iar această casă guvernează rădăcinile, familia, emoțiile profunde, siguranța interioară și părinții. A luminat tema stabilității și a spațiului tău sacru. Poate a adus o schimbare în viața ta de acasă sau poate o aduce. O decizie privind locuința sau clarificare emoțională. Aceasta este o energie care îți cere să te echilibrezi între nevoia de libertate și nevoia de confort emoțional. Poți înțelege acum mai bine de unde vii, care ți este trecutul, ce vrei să păstrezi și ce este timpul să lași în urmă. Venus a început tranzitul prin Scorpion pe casa a 10-a, iar aici este sectorul carierei, al reputației, care este rolul tău social și recunoașterea publică. Venus în Scorpion, ea este zeița iubirii, aduce magnetism profesional, recunoaștere și influență subtilă. Poți atrage oameni importanți, puternici sau oportunități profesionale care te ajută să îți transformi imaginea publică. Este o perioadă în care carisma, pasiunea și autenticitatea ta pot deschide uși neașteptate. Totuși, energia Scorpionului cere profunzime și sinceritate. Nu te vinde ieftin, fii fidel misiunii tale. Scorpionul este și un semn al controlului, atenție la invidia celor din jurul vostru. Îți poate aduce să știi și o promovare, poți deveni o autoritate în domeniul tău sau poți rezolva niște lucruri care păreau de nerezolvat în ceea ce privește autoritățile. Foarte important este faptul că Uranus a început retrogradarea în casa a patra în Taur. Uranus în această perioadă va închide un ciclu început în anul 2018. În retrogradare continuă procesul de schimbare a fundațiilor tale emoționale și familiale. Pot apărea surprize, poate aduce transformări neașteptate legate de casă, de părinți sau de spațiul tău interior. Această energie îți cere să creezi siguranță, dar prin flexibilitate. Să redefinești ceea ce înseamnă acasă, în termenii libertății tale personale. Schimbările pot fi bruște, dar eliberatoare. Nu te dezrădăcinează aceste schimbări, ci replantează sufletul tău acolo unde poate respira. Mercur își începe și el perioada de retrogradare în Săgetător pe casa 11-a, pe zona viitorului, și te invită să îți revizuiești planurile de viitor, grupurile de prieteni în care te afli și idealurile. Este timpul să reflectezi la sensul implicării tale în acele grupuri și la modul în care comunici viziunea ta personală. Pot apărea reconectări cu oameni din trecut sau reluarea unor proiecte care aveau nevoie de clarificare și de finețe. Această retrogradare
Îți oferă șansa de a ajusta viziunea ta colectivă, de a o face mai realistă și mai inspirată. Să fii atent la ce-ți dorește acum, pentru că s-ar putea, când Mercur își reia mersul direct pe casa a 10-a în Scorpion, să te răzgândești. Jupiter și-a început și el retrogradarea în Rac, pe casa a 6-a, iar această casă aduce în prim plan munca, sănătatea, rutina, obiceiurile, echilibrul cotidian, animalele de companie. Jupiter retrograd aici te îndeamnă să-ți reevaluezi modul de lucru și atitudinea față de propriul corp. Poate fi o perioadă de reflecție asupra scopului pe care îl servește munca ta și asupra granițelor dintre responsabilitate și sacrificiu. Este o energie vindecătoare, dar și una care te învață disciplina blândă. Te învață să ai grijă de tine ca de un templu. Îți poți găsi un maestru, te poți reconecta cu un om de la care anterior ai avut foarte multe de învățat. De asemenea, te invită Jupiter în retrogradare în Rac, în cazul în care ai animale de companie, să fii mai atent și la nevoile acestora. Avem o lună nouă în Scorpion pe casa a 10-a și asta deschide un nou capitol în carieră, în direcția vieții tale publice. Poate marca un început profesional, o schimbare de statut sau o revelație legată de vocația personală. Energia Scorpionului este puternică și controlează, dar aduce și profunzime și autenticitate. Este timpul să-ți trăiești misiunea, fără compromisuri. Tot ceea ce pornește acum are un potențial de transformare majoră pe termen lung. Scorpionul scoate la suprafață și multe lucruri care nu au fost curate, le curăță pentru totdeauna. Apoi soarele și începe tranzitul însăgetător în casa a 11-a și luminează zona visurilor tale, a scopurilor și a rețelelor sociale, aducând vitalitate, energie, inspirație. Te simți motivat să te conectezi cu oameni, să ieși în oraș, oameni care gândesc liber, care împărtășesc aceleași idealuri, în simțire, în gândire cu tine. Poți atrage sprijin pentru proiectele tale sau poți prelua tu rolul de lider vizionar. Este o perioadă în care descoperi puterea de a inspira, de a influența și de a uni oamenii în jurul unei idei mai mari. Foarte frumos, foarte interesant să folosiți această energie în scopul înalt al tuturor. Saturn își reia mersul direct în Pești pe zona casei a 2-a. Și aici găsim valorile, banii, resursele, siguranța materială și stima de sine. Saturn în mers direct îți aduce maturizare financiară și o nouă abordare a valorilor personale. Te învață să construiești stabilitatea prin disciplină, economie și claritate în decizii. Este timpul să-ți valorifici abilitățile practice și să înveți răbdarea prosperității. Această influență consolidează relația ta și cu resursele și cu stima de sine. De la zi la zi, încet, încet, construiesc un imperiu, dar pe o fundație foarte solidă, fără să mă grăbesc, fără să iau decizii pripite. Este ca și când în perioada următoare vă cresc veniturile sau scăpați de austeritate, de acel disconfort emoțional sau practic în ceea ce privește banii câștigați de voi prin munca voastră directă. Zeița iubirii Venus intră și ea în Săgetător, pe casa viitorului, casa 11, unde este Soarele și Marte, și amplifică farmecul tău social și magnetismul carismatic. Poți atrage prietenii pline de inspirație, colaborări armonioase, susținere din partea oamenilor potriviți. Această poziție îți aduce bucurie în interacțiuni, cooperare mai multă, toleranță și idealism comun. Venus îți arată că adevărata prietenie este o formă de iubire, una care te ajută să crești și să îți urmezi visul. Săgetătorul este un semn al petrecerilor, iar Venus, zeița iubirii, a frumuseții, planuri de viitor, dar care implică ceva ce îți face plăcere, unde să te distrezi, unde să fii creativ, să fii inspirat și să-i poți inspira pe alții. Aceste schimbări vin să ne ajute, avem suficient timp la dispoziție, să ne ocupăm fiecare dintre noi de ceea ce putem face la nivel personal pentru a schimba lumea ca și colectiv. Atenție la sănătate, să fiți atenți.
Să vedem ce ne spune și oracolul. Capricornul. Voi aveți Capricornul în casa a 12-a, unde v-a stat Pluton în ultimii 20 de ani, unde a scos din subconștient foarte multe lucruri, unde s-ar putea să vă fi făcut foarte serioși sau concentrați pe o structură extrem de veche. Iar acum Uranus în Taur zguduie temelia, dar este precum un cutremur care se produce și impactează o clădire construită pe o structură ușoară. Adică nu vă afectează atât de tare. Atenție la acel ciclu început în anul 2018. Saturn își reia mersul direct în Pești și vă ajută în acest sens. La nivel financiar, să vă recăpătați starea de prosperitate. V-am spus că este un început foarte energic, plin de petreceri și voie bună pentru voi. Avem pasiune, chimie, avem dorință, avem evenimente, sărbători, tot felul de lucruri bune, lucruri optimiste care vă ajută, vă încântă, o expunere care vă dă putere. Să folosiți acea putere înțelept. Aici avem numărul 20, ceva de neimaginat, o colaborare de neimaginat, un lucru care se poate echilibra în viața voastră în urma unui efort depus, este foarte adevărat, dar este ca și când ați fost un profesor pentru alții și în sfârșit acum a venit și vremea voastră, foarte multă determinare și puterea de a negocia, de a renegocia ceva. Și din nou numărul 20, uite, evenimente publice, evenimente sociale, grupuri mari de oameni, un colectiv, o comunitate, posibilitatea să te lansezi în online dacă îți dorești acest lucru. Ești foarte carismatic, dar și momentul oportun din spațiu și din timp să îți regândești planurile de viitor sau să te gândești acum mai matur la viitorul tău. Ceva în legătură cu o autoritate se schimbă, sărbătorești ceva, te eliberezi de o imagine veche, de o părere pe care au avut-o niște oameni despre tine în trecut. Să vedem ce ne spune și tarotul. Avem diavolul, îndrăgostiții, 3 de monede, 2 de bâte, 9 de cupe. După îndelungi demersuri sau după o perioadă lungă de așteptare, imaginea ta publică se schimbă. Ești vizibil, dar într-o formă diferită. Este ca și când te-ai reintegrat, mai ales la nivel profesional. Este ca și când te reapuci de treabă, este ca și când îți revii. Aici, niște autorități sau un eveniment, o structură veche te-a blocat cu Saturn în Pește o lungă perioadă de timp, să ai parte de prosperitate. În urma unor lucruri la care posibil să fi contribuit și tu, însă îți revii la nivel profesional. Ai o nouă colaborare, ai oportunități de colaborare noi, este tot ceea ce îți puteai dori. Pentru asta trebuie să lucrezi, la asta trebuie să te gândești, asta trebuie să planifici. Poate fi vorba despre un nou loc de muncă, un nou rol, o nouă disciplină, reconversie profesională sau poate fi încheierea unui capitol, pensionarea pentru unii dintre voi și o creștere la nivel financiar sau echilibrarea în acest sector financiar al vieții. Pe zona de relații este momentul să vă eliberați de o structură veche, de așteptările pe care toată lumea le avea cândva de la o relație, pentru că foarte multe dintre acele relații erau construite pe o structură veche, pe un mod vechi de a gândi, în timp ce acum energia îți spune în felul următor: este în regulă să fii autentic, este în regulă să ai un cuvânt de spus. Pluton este în Vărsător la voi pe casa 1 și pentru următorii 10 ani, în afara limitelor, pentru următorii 20 de ani, tot aici va fi. Asta spune în felul următor: egalitate, fraternitate, libertate. Ne placem așa cum suntem, fără să încercăm să ne schimbăm unul pe celălalt conform propriilor așteptări subiective. Acest lucru, gata, dispare din viețile noastre pentru că se dezintegrează, se dizolvă mirajul vechii lumi. E vorba despre o lună foarte pasională,
apare cineva în viața voastră sau alături de partenerul vostru de viață, se reaprinde această latură erotică, latură foarte pasională a vieții. Toate lucrurile merg bine în acest sens. De asemenea, atenție că s-ar putea să aveți la locul de muncă unii dintre voi un coleg care este aproape ușor obsedat de voi sau sunteți voi foarte magnetici și foarte mulți oameni pot apărea în preajma voastră acum pentru că emanați această aură extrem de puternică, extrem de misterioasă. Nu este indicat să treceți la acțiune înainte de a descoperi adevăratele intenții ale acelei persoane. Cad niște măști de asemenea și se pot rezolva niște chestiuni importante legale, juridice în ceea ce privește o structură oficială, o autoritate. Aveți un câștig de cauză, unii dintre voi puteți obține o diplomă într-un anume domeniu. La nivel medical, atenție la articulații, la aparatul respirator, la ce tratamente urmați, pentru că există două alternative, alopatie sau metode holistice. Avem înalta preoteasă care clarifică diavolul, intuiția, să mergeți mai mult pe zona intuitivă decât pe partea aceea tradițională. Adică să faceți lucrurile mai modern, diferit față de cum ați fost învățați, programat deja. Pentru că puteți schimba acele reguli care vă displac. Se pot face niște excepții. Trei de monede aduce asul de bâte, un nou început profesional sau un nou început în relație, reaprinderea scânteii, bucuria vieții, planuri noi de viitor, un admirator secret sau, dacă voi admirați în secret pe cineva, spuneți aceste lucruri pentru că nu veți reuși cu vină, rușine și frică să ajungeți acolo unde vă doriți. Vina, rușinea și frica sunt vibrație joasă care nu duc unde vă doriți voi. Un început foarte creativ, o idee senzațională, faimă, recunoaștere, prestigiu, celebritate. Pentru unii dintre voi este celebritate, participarea la un eveniment extraordinar de mare, care unora dintre voi va aduce notorietate, prestigiu. Regele de cupe, o declarație de dragoste, certitudinea că cineva vă poate sta alături, curățarea unei relații mai vechi, conștientizarea unor lucruri din trecut, poate reapărea din trecutul vostru cineva care să vă curteze din nou, neașteptat, însă ideal ar fi să descoperiți adevăratele intenții ale acelei persoane. Pentru alții dintre voi este certitudinea că, deși nu vă exprimați liber sentimentele pentru partenerii voștri de viață sau viceversa, aveți acea iubire tăcută, plină de respect și admirație, care stă la baza relației dintre voi doi. Ai parte de un mentor, ai parte de un om în această lună care te ajută și îți vrea binele, poți cere ajutorul. Și 9 de cupe este clarificat de faetonul. O nouă direcție în această viață. Poți păși pe cai mari. Avem noi un proverb. Asta spune în felul următor. Poți ajunge mai departe decât ți-ai așternut tu deja. Trebuie doar să crezi. Nu să visezi cu ochii deschiși, ci să planifici coerent, aliniat. Tot ceea ce vrei să implementezi în acest moment. Cineva ia o decizie, se poate ajunge la o hotărâre. Cineva își poate lua un angajament. O hotărâre importantă schimbă ceva radical în viața ta. Să vedem pe zona de sănătate. Avem capul, tot ceea ce este guvernat de berbec. În berbec, la 0 grade, se vor întâlni în anul ce urmează, începând cu luna februarie spre sfârșit, Neptun și Saturn. Este un nou început, o resetare, o nouă eră pentru noi toți, pentru întreaga umanitate, iar pentru tine acum este oportunitatea să ajungi la o versiune mai bună de-a ta, să planifici niște lucruri pe care anterior nu le gândeai, nu te-ai gândit la anumite informații, nu avem timp de pierdut. Este vorba despre atitudine și personalitate, de asemenea atenție la migrene tăcute, la vertij.
și sistemul nervos. Se întâmplă ceva în această lună care te ajută să te calmezi, să intri într-o stare de relaxare sau ai nevoie de o stare de relaxare. Pentru alții dintre voi este conștientizare, dar una profundă, o trezire din iluzie, o dizolvare a unui miraj. Se curăță ceva și este extraordinar de bună energia. Să vedem ce ne spun și talismanele. O victorie, ceva mult așteptat. Ești un profesor, poți să influențezi pe alții sau este ultima strigare în care poți învăța ceva sau ți-ai învățat lecția și de acum ești liber, ești eliberat. Nu mai ești condiționat de anumite lucruri. Ai pe cineva care visează, ai pe cineva care te visează, ai pe cineva care te dorește, este cu ochii pe tine. Poate fi și un șef care te-a stresat, dar care nu ți-a aflat adevărul, dar care nu știe și versiunea ta din poveste și acum poți clarifica acele lucruri. O inimă plină, un admirator secret. Uite, nu știm cine este, bănuiesc că pe măsură ce trece timpul își va dezvălui identitatea. Pentru alții dintre voi această lună este extraordinar de magnetică, o schimbare de înfățișare. Puteți pierde niște kilograme, puteți face sport, recuperarea prosperității, puteți recupera de la stat, puteți recupera niște taxe, niște impozite, se întâmplă ceva într-o instanță de judecată, se corectează niște lucruri sau vă reveniți voi, financiar vorbind. O voce, un speaker, ceva neașteptat, o colaborare, o invitație să țineți un curs undeva sau să vă împărtășiți experiență care îi influențează pe ceilalți. Posibilitatea însănătoșirii, vă veți simți mai bine ca de obicei la nivel de sănătate. Noroc și steaua voastră, ce vă este dat în frunte, vă este pus. O șansă extraordinar de bună. Uite, locul tău este doar al tău, nu te teme, îți găsești locul. Un anunț important, o veste care te surprinde, dar fantastic de plăcut. Te relaxezi și în sfârșit ai toate ingredientele, în sfârșit descoperi toate datele problemei, în sfârșit cu adevărul înainte, în autenticitate. Iar aici avem inițialele Q, Q și I. Din 2 de eu ajungeți un noi, o colaborare. Și tu și cineva anume vă doriți același lucru. Un parteneriat, un contract de muncă, o relație, o confirmare, ceva bun, o reconciliere poate fi. Foarte multă energie. Atenție că s-ar putea unii dintre voi să fiți foarte obosiți sau modalitatea în care faceți anumite lucruri nu mai este de actualitate. Nu mai puteți toarce nimic de acolo și trebuie o schimbare majoră. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine oriunde vă aflați și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!